Bună ziua toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. După cum știți, în primul episod am dat informații, dar îmi pare rău pentru că nu am putut să filmez cu microfon, dar data asta o să filmez cu microfon. Sper să se audă bine, n-am mai făcut asta până acum, dacă vreți. Bun, facem de așa. Da, apropo, acum sunt pe contul premium. Când am filmat data trecută nu eram pe contul premium și poate o să vă arăt un videoclip azi sau nu știu când, depinde când îl postez ăsta, dar ăsta o să-l postez sigur astăzi. Și mâine o să încerc să fac altul, dar nu știu dacă o să pot să fac un microfon. N-am un microfon, filmez cu microfonul de la laptop, dar filmez cu laptop. O să vă pun configurația lui în descriere, dacă vreți. Vreți aici. Aici în dreapta se vede câteva informații. Da. Bun. Da, și sper să avem un canal bun. Dacă aveți și voi un canal sau la început cum sunt eu sau și nu chiar la început, puteți să îmi scrieți în comentarii la video ăsta sau la altul sau să-mi trimiteți un mesaj. Poate filmăm împreună. Am și pagina oficială de Facebook. O să vă dau și Skype-ul meu. Nu știu încă dacă să fac un Skype pe acela pe care îl și vorbesc cu prietenii. O să filmăm și pe Mineplex, iPixel, mai multe servere. După cum vedeți, acum mă plimb pe aici și nu prea știu ce să fac pentru că nu am un pat. Și cum am spawnat aici, tot cu zăpadă, cam greu. De tot timpul că am avut un canal vechi, n-am postat mult pe el, am avut postat Minecraft Pocket Edition. Pentru cei care nu știu ce este Minecraft Pocket Edition, este Minecraft pe telefon și pe acel canal am postat Minecraft și tot așa până am tot făcut de la lungi, am filmat până m-a dat în apropierea unei câmpii și că tot prin biome cu zăpadă, cu spruce, cu dark cu și cu de-asta mă vedeam. Acum ne plimbăm doar pe aici, încă nu o să începem să facem let's play-ul. O să filmăm Skywars, The Bridges. La Skywars mă descurc bunicel, dar la The Bridges să nu vă așteptați la nu știu ce. Chiar acum, înainte să filmez video ăsta, am jucat pe Mineplex, de aceea am dat contul premium și că nu mai e și intru iar. Am filmat, m-am jucat eu în episod de The Bridges și am un match, sunt tot cu episoadele. Și de aceea, în câte minute îți dă, mi se pare că 16, nu 16 minute, nu știu cât dădea. Nu știu cât îți dădea și n-am făcut decât să adun 2 iron. Da. 2 iron plus un turnăcop și o sabie. Dar altceva nimic. Și câteva stacuri de cablu, bineînțeles. Da, și acesta a fost un video tot informativ. M-am gândit să vă
mai bine să fac cu voce, microfon, pentru că în chat este cam greu. Și de aceea am zis să vă zic așa. Bun, toată lumea, cam a fost atât a fost cu episodul ăsta și sper să ne vedem în episodul următor, să văd ce o să filmez pe ce servere. Apropo, să mă recomandați jocuri, ceva idei pentru canal. Și să nu uitați, dacă aveți un canal și o să dați tot așa Minecraft și astea, și de astea să îmi dați mesaj și vă dau Skype-ul meu și o să postăm împreună. Dacă o să fie ceva, sigur o să postez dacă cineva vă vrea. Și așa putem facem împreună like-uri, subscribe-uri, etc. Cu asta fiind spuse, am terminat cu acest episod, sper să vă placă ce fac. Pa, pa!